Salut! Bine ați venit pe canalul meu de YouTube. Eu sunt Nicola și astăzi o să vorbim de tipurile de unghii pe care le întâlnim în construcția unghiilor tehnice. Înainte întotdeauna de a începe o construcție este necesar să stabilim tipurile de pat unghial. Pentru a putea monta șablonul trebuie respectate reguli de pregătire a unghiilor naturale. Pentru fiecare tip de unghie există reguli și recomandări. Și vom începe cu tipul de unghie standard și vom vorbi despre particularitățile acestuia. Unghiile cresc drept în raport cu axa centrală a degetului și aici v-am desenat punctat axa centrală a degetului. Așa. Da? Ok. Patul unghial este lung și drept, după cum se poate observa. Curba naturală transversală, este pronunțată. Faldurile laterale sunt paralele între ele, iar apexul este minimal. La pregătirea unghiilor naturale de tip standard cu falduri laterale mici, pilim marginea liberă a unghii conform zonei hiponichiumului, eliminând complet colțurile. Dacă faldurile laterale sunt mai pronunțate, adică sunt mult mai mari, da? Sunt ceva de genul acesta. Da? Nu vom pili colțurile unghiei, pentru că astfel nu vom putea monta șablonul. Pe acest tip de placă unghială se poate construi orice formă, orice lungime de unghii tehnice. Întreținerea poate fi simplă sau complexă și se face la 3-4 săptămâni. Următorul tip de placă unghială despre care noi vom vorbi sunt unghiile încovoiate sau unghiile care cresc în jos. Ce particularități găsim la aceste unghii? Hiponichiumul, da, cărnița care crește sub unghiuță, da, este foarte pronunțat. De regulă, unghiile încovoiate le găsim în special la degetul arătător. De exemplu, cum am eu, da, dacă ne uităm, degetul meu, da, unghiuța mea, crește în jos. Da? Deci, cel mai des întâlnit, unghiile acestea sunt la degetele arătătoare. Apexul natural, da, apexul natural al unghiei, da, ia uitați-l și aici, este foarte pronunțat. Arca longitudinală, naturală, este oblică, da? Punctele de creștere ale unghiei naturale sunt ridicate, pe când la unghiile standard, ele sunt mai jos, sunt aproape de bază, da? Deci punctele de creștere la unghiile standard sunt la partea inferioară a unghiei, pe când la unghiile încovoiate sunt ridicate. Bun. La pregătirea unghiei naturale, la unghiile încovoiate, foarte important este să pilim marginea liberă de pe zona de hiponichium. În acest caz, unghiul de înclinare trebuie să fie de 45 de grade în direcția unghiilor naturale. Dacă se lasă o lungime minimă a marginii libere, șablonul nu se va putea monta corect. Se poate construi pe acest tip orice unghie tehnică și orice lungime.
Dacă la unghiile tehnice scurte, dacă vom construi pe acest tip de placă unghială unghii scurte, este recomandat ca pilirea grosimii excesive a materialului de la vârful unghiei să se facă pe interiorul arcului, adică pe dedesubt, da? Noi să o pilim pe dedesubt, pe deasupra doar să dăm forma finală. Nu pilim foarte mult, doar dăm formă finală unghii și din grosime vom lua pe dedesubt. Întreținerea la acest tip de unghie este complexă și se poate realiza la maxim 2-3 săptămâni. Următorul tip de placă unghială pe care noi îl tratăm este tipul de placă trapezoidală. Da? De ce? Pentru că dacă ne uităm vom avea impresia că este un trapez, da? O bază mică, o bază mare, da? Iar părțile laterale, da? Merg ca la un triunghi. Sunt evazate, nu sunt paralele și nici nu merg, da, spre îngustare ca la unghiile încovoiate, da? Uitați, să punem așa ca să vedeți, da? Să faceți o deosebire, da, între cele trei. Da? La cele standard sunt paralele, la cele încovoiate merg spre îngustare, iar la cele trapezoidale se îndepărtează, da? Această formă uneori crește în sus. Este cel mai dificil tip de unghie datorită formei trapezoidale. Faldurile laterale la acest tip, da, sunt pronunțate. La acest tip noi întâlnim hiperhidroză. Asta ce înseamnă? Piele umedă, transpirată. Clienta noastră transpiră foarte mult. La pregătirea unghiei naturale, marginea liberă se pilește pe drept, nu pilim colțurile unghiei naturale și lăsăm 1 milimetru margine liberă. Dacă vom pili toată marginea liberă, așa cum am discutat la tipul standard și încovoiat, dacă pilim aici la acest tip, nu vom putea monta șablonul. Deci foarte important de reținut că la acest tip de pat unghial noi nu trebuie să pilim în totalitate bordul liber, ci să lăsăm o marjă de 1 milimetru. Pe acest tip de placă unghială vom construi numai unghii scurte, de preferat pătrat clasic, oval clasic și slim oval. Întreținerea este exclusiv complexă și se realizează la maxim 2-3 săptămâni. De recomandat, din experiența mea, cel mai frumos pe acest tip de placă unghială eu recomand ovalul clasic sau slimul pe oval. Pătratul, oricât am vrea noi să îl facem cât mai perfect, din cauza lățimii unghiei naturale, indiferent de construcția pe care noi vom face, întotdeauna vor părea gravide unghiile. De aceea vă recomand ovalul clasic și slimul pe oval. Ce mai recomand? La acest tip de placă unghială a nu se realiza French-ul, decât culoare pe toată unghia, modele, nude, nici de cum French. Următorul tip de placă unghială, da? Onicofagia, da? Unghiile onicofage sau
mai pe popular, unghiile roase. Patul unghial, da, este scurt pentru că clienta mănâncă din el tot timpul, da, pentru că are un tic sau în anumite stări de nervozitate, de neliniște, de stres și a găsit refugiul prin a roade unghiile. Nu este o rușine. Aceste persoane pe care noi le întâlnim în viața noastră, avem noi obligația ca manicuriste să le ajutăm să nu mai facă acest lucru. În primul rând, este inestetic și nu este sănătos pentru organismul nostru. La acest tip de placă unghială lipsește marginea liberă, faldul distal, da, acesta, este foarte pronunțat. Clienta tot a mâncat, iar acesta, pentru că tot timpul a fost liber, da, și nu a fost placă unghială care să îl acopere, el s-a format în sus, crește mai bombat, să zicem așa, decât este de regulă. Faldurile laterale sunt ridicate, este foarte crescută zona cuticulei și a eponichiumului. Din ce cauză? Pentru că clienta noastră stă tot timpul cu mâinile în gură. Înainte de montarea șablonului, și trecem la imaginea de jos, se execută așa numita protezare, da? Partea aceasta care este cu negru. Ce facem? Vom prelungi marginea liberă cu material de construcție. Pe acest tip de placă se recomandă de regulă forme scurte. Pătratul clasic, ovalul clasic, pătratul arcuit încustat sau scovalul. Întreținerea este complexă și se face la 2 săptămâni. Nu recomandăm la aceste unghiuțe lungimi. Maximul unghiilor vor fi cât faldul distal. Nu vom face unghii până aici, de exemplu, ci vom face unghii 1 mm 2, da? Maxim 2 mm, mai mult de patul unghial. De ce? Pentru că noi nu putem oferi garanție clientei, chiar dacă clienta noastră vrea unghii lungi. Și noi putem să le executăm, nimic de spus, putem să executăm, dar nu putem da garanție. De ce? Pentru că în momentul în care unghia crește, da, noi facem până aici. Da? Să zicem, până aici am făcut noi construcția noastră, da? În timp, de-a lungul timpului, grosimea de aici, fetelor, va avansa spre bordul liber și atunci toată grosimea, toată greutatea de material care noi o avem pe mijloc va avansa. Aici va începe să nu mai aibă Doamne, ce lapsus am, să nu mai aibă stabilitate, da? Fiind pielea, fiind moale, da? Carnea este moale, da? Atunci noi nu mai se conferă rezistență, da? Nu putem să mai garantăm pentru rezistența unghiilor, mai ales dacă clientele nu vin când noi le sfătuim și le programăm pentru întreținere. Cam acestea fiind spuse, eu am terminat cu cele 4 tipuri de unghie pe care le întâlnim, da, de unghii pe care le întâlnim în construcția unghiilor tehnice. În momentul în care noi ne apucăm de construcție, noi întotdeauna trebuie să știm să stabilim exact, da,
cu ce tip de pat unghial noi avem de a face, da? De regulă, pentru tipul de unghie standard, găsim decât pe degetul mijlociu. Pe degetul inelar, de regulă, întâlnim unghii trapezoidale. Nu este o regulă, dar luați și voi seamă când vă vin clientele voastre la unghiuțe, pe ce tipuri pe ce degete întâlnim aceste tipuri de unghii naturale. Vă pup și vă doresc o zi plăcută. La revedere!